să țineți minte. Dumnezeu binecuvintează materia prin 3 mijloace. Prin faptul că a creat-o, prin faptul că a binecuvântat-o să mulțească, să existe, să o folosim și prin faptul că o pronează, o păzește. De aici înainte noi o îndrăcim. În loc să mă uit la un curs de matematică la televizor, mă uit la un film pornografic, am îndrăcit televizorul. În loc să mă uit la un film istoric, mă uit la un film cu criminal, da, sau cu filme horror. Eu am îndrăcit televizorul. Și părintele Cleopa, la vremea când era el mai tânăr și scria poezii, chiar avea o poezie din asta foarte frumoasă, că era întrebat la vremea aia, acum, pe vremea 30-40 de ani în urmă, poate că șazma este la modă, erau oameni din ăștia ultra și foarte credincioși care se instaurau ca un cerc din ăsta spiritual, așa, și se numeau Oastea Domnului. Și acolo, la Oastea Domnului, cântau, spuneau poezii, vorbeau din Scriptură, vorbeau de Dumnezeu, se sfătuiau unii pe alții, își corectau viața de anumite vicii, pentru că preotul trebuia să vorbească mai puțin în biserică, prin faptul că era sistemul comunist care spunea o predică de 5 minute în care lăudai partidul și cu asta basta, că așa era porunca, iar oamenii discutau între ei ca o șezătoare duhovnicească. Ei, la aceste șezători duhovnicești, unele din exagerările pe care le găsim și în legea cea veche a lui Moise, care spune cinstește duminica, iar evreii făcuse adevărate parodii din toate legile astea, de aici și ceartă Hristos și spune, a spus sarcini pe umărul poporului, voi habar n-aveți de ele, nici nu le țineți, dar îi legați pe alții cu ele, iar în Noul Testament spune, vai vouă celor care țineți cheile împărăției cerurilor, nici voi nu intrați, nici pe alții nu lăsați, e identică, e o formă evoluată. Și spuneau, nu-i bun televizorul, nu-i bun radio, chiar bătrânii, cum erau ei acolo, simpli, în simplitatea lor, când te uitai la televizor, spunea, și te uiți acolo în fundul dracului. Adică ei aveau conceptul ăla că nu trebuie să te uiți acolo. Era imposibil dintr-o lădiță să vezi oameni. Erau anii 60, erau anii 70, de-abia apărea televizorul. Și atunci, Părintele Cleopa, la vremea întrebării atunci, fiind întrebat, Părinte Cleopa, este păcat să te uiți la televizor, să asculți muzică la radio sau așa, el a scris o poezioară. Nu e rău televizorul, radio sau magnetofonul, că atâta era pe atunci. Ci e rău ascultătorul dacă răul folosește când sufletul își păgubește. Deci, vedeți? Și acești demonizați ispitesc pe Domnul Dumnezeu încercând să dea sens sarcastic revelației divine. Revelația este pusă la îndemâna omului, dar așa cum spune Scriptura, nu zdrobi oasele Scripturii cu dinții de lapte. Ești începător, mulțumește-te cu crezul. Ești începător, mulțumește-te cu rugăciunea dimineții. Ești începător, mulțumește-te cu mântuirea păcătoșilor sau cu viețile Sfinților. Când vei fi un teolog sporit, vei ajunge la o cunoaștere de Duh, că dumneavoastră trebuie să fiți foarte atenți aici. Ați văzut că în ziua de astăzi majoritatea Irineu Mihălcescu le spune flecari. Marele teolog Irineu Mihălcescu, fost mitropolit al Moldovei, care a scris o carte foarte frumoasă, Teologia luptătoare. El a sfârșit prin mucenicia otrăvirii la vremea respectivă atunci în sistem, pentru că vorbea când trebuia să tacă și spunea așa, cei ce neagă religia sau spun că știu din ea mai mult decât trebuie, sunt niște flecari. Teologii sunt cei care pătrund pe Dumnezeu prin trăire și rugăciune. De-aia te duci la mănăstire și cauți tu nu știu ce duhovnic sporit cu barbă albă care stă răpănos într-o chirie și citește psaltirea. Pentru că cauți un om autentic. Teologul dă birou, omul școlit în bibliotecă, nu este tot una cu pusnicul de la pustie. Pusnicul de la pustie îți va vorbi întotdeauna dintr-o experiență personală. N-ați avut fericirea, sau unii cei mai în vârstă poate ați avut fericirea, să-l ascultați pe Părintele Cleopa ceasuri întregi vorbind despre rugăciune, paralel cu Filocalia și paralel cu ce trăise el pe la pustie, când era pusnic acolo vreo 5, 6, 7, 10 ani, cât s-a nevoit. Ei, în toată această adâncime de teologie, spunea niște lucruri care unii spunea, bă, dar nu scrie în Filocalie treaba asta. Păi nu scrie, că fiecare om o unicitate. Eu nu pot să mă rog ca tine, tu nu poți să te rogi ca mine, eu nu pot să mă rog ca el nu poate să roage ca altul. Fiecare avem rugăciunea personală.
Deci, noi avem o rugăciune strict particulară care depinde și starea care o simțim ne aparține numai nouă. Nu poți să-i spui la unul, eu vă dau o pildă. Nu poți să-i spui la unul, bă, te rog să te rogi cu rugăciunea lui Iisus până ai să simți în gură dulce ca zahăr. Dacă faci unul treaba asta și o dobândești, e tare. De ce? E acelui care o dobândit dulceața rugăciunii și Dumnezeu i-o dă să o simtă în mod real. Altul s-ar putea să nu o simtă niciodată și să creadă că e păcătos că nu a ajuns la măsura asta. Nu. Lui Dumnezeu să-i descopere altfel, ori o să-i dea un jet de lacrimi, ori o să-i dea o smerenie adâncă, ori o să-i dea o cunoaștere de sine și o vedere a păcatelor. Formele sunt înmiite după om, după taină, după lucrare. Asta vreau și acești îndrăciți, că eu aici mă opresc, nu mă interesează restul, sunt povești. Ei vroiau să-L facă pe Iisus să exprime o formă apocaliptică prin care diavolul să se dea victime. De ce ai venit mai înainte de vreme să ne chinuiești? Ce-i cu această chinuire a diavolilor? Ne arată cartea Ușa Pocăinței. Diavolii din invidie căzând din cer nu-L suportau pe cuvântul întrupat sau îngerul de mare sfat cu care se sfătuia Dumnezeu în Sfânta Treimie. Erau curioși să pătrundă în taina Sfintei Treimi, cum și astăzi, de exemplu, ești curios să pătrunzi în taina unei sarcini la femeie, ci băiat sau fată. Știința au venit, acum așa se demonstrează cu un diligama că e băiat sau fată, că se vede tridimensional. Nu asta e esența, ci e o născocire. Ei, dracul făcuse și el această născocire și văzând că Dumnezeu nu-l bagă în seamă, s-a răzvrătit, s-a mândrit, cum spune Sfântul Vasile cel Mare, ți-ai încordat cerbicea căzând din cer și împreună cu tine îngerii cei neascultători care diavol s-au făcut din moliftile Sfântului Vasile. Și ce-a spus dracul? Asta chiar arăt eu lui Dumnezeu, am să pun tronul mai la deal de munță de miază noapte, deasupra celui prea înalt și am să fiu ca el. Deci dracul îți credea Dumnezeu, cum și Adam s-a crezut Dumnezeu de altfel, dar dracul când l-a dărâmat nu i-a zis, mănâncă, băi, fraiere, nu asculta de Dumnezeu, el nu vrea să fiți ca el, dar Dumnezeu deja îl făcuse pe om ca el. Vorbea cu el, povestea cu el, avea mintea lui, înțelepciunea lui, transparența lui, veșnicia lui. Omul era o capodoperă la vremea, înainte de cădere, la vremea ispitirii. Și dracul a făcut o ruină, cum ne vedem noi astăzi. Încercați, când avem ifose filozofice sau figurații nestăpânite, să priviți un paralizat, să priviți un om cu scleroză multiplă, un om cu demență senilă, un om cu cancer, ultimele faze evolutive chimioterapice, de-astea cu chimicale. Și atunci vă dați seama de postura și de valoarea omului. Nu te uita în oglindă când ești frumos și ai pus doi bujori și o sprânceană falsă și ai pus părul frumos și arăți bine. Ai o formă trecătoare a unei forme absolute abstracte. Ce-i omul după psaltire? Fum, umbră, iarbă, vis. Omul ca iarba zilei lui, ca floarea câmpului, așa va înflori. Dimineața se va întări, va cădea, seara se va usca. Ce-i omul? S-a subțiat ca pânza pe ianjul în sufletul lui. Ce spune? S-au dus zilele mele ca un abur, s-au dus zilele mele ca umbra norului. Duhul Sfânt în psalm. Da, azi ești gigolo, ai luat primul premiu la culturist, că ai 80 de kg de mușchi pe tine și mâine te mănâncă 80 de kg de viermi și te transformă în materia pământului din care te-ai alcătuit. Nu sub forma asta trebuie să privim, e o formă de raționament. Dar trebuie să privim dincolo de omul lăuntric și să vedem frumusețea omului veșnic care nu mai moare niciodată. Ați văzut toate experiențele mistice a celor care au gustat moartea clinică sau dincolo de moarte, că și-au întâlnit după plecarea din această viață sufletul, ieșirea în dimensiunea transcendentă, dincolo de nevăzutul ochilor noștri și văzutul minții dumnezeiești. Ce? Rude, prieteni, oameni dragi, toți care sunt în lumea cealaltă și se plimbă, sunt veseli, sunt frumoși, cum în câmpuri verzi, în grădini, în așa mai departe. Unii spun și oamenii de știință că este o închipuire a minții rămasă prin imaginație, e o formă interminală a unui vis care rămâne la nivel de minte prin raționament și de aia sufletul când iese din om, care de fapt nu există, ci de fapt sunt niște energii, că așa vrea știința să nu-l chemi suflet, se duce, de fapt, și el întâlnește imaginațiile lui photoshopate cumva în niște gânduri care se înmaterializează, povești nemuritoare. Dumnezeu e Dumnezeu. De ce vă spun lucrul ăsta?
Ca să înțelegeți că dracii de ce se dădeau chinuiți? Când au căzut din cer, Dumnezeu i-a chinuit când n-au mai văzut fața Lui. Și de aia de atunci strigă mereu ca dracii, nu slujim ție. S-au gândit să facă un rău, l-au dărâmat pe om. Ce a zis? Dacă n-am stat noi în cer, nici jegul ăsta să nu rămână acolo. Și l-au dat jos pe om, l-au săpat până l-au dărâmat pe Adam și pe Eva. Ne-au adus pe noi, pe pământ. Acum dracii ne chinuie pe noi. Noi, dacă nu le facem voia, suntem al lui Dumnezeu, fii al lui Dumnezeu după har, prin botez, prin credință, prin fapte bune, prin omenie. Oamenii de știință spun așa, religia este opiumul popoarelor, religia este o frână în calea dezvoltării, religia este o frână în calea plecării pentru totdeauna din evul mediu și timpuriu și adânc și de vreme și mai din dată. Religia este o piedică în calea științei. Dar se constată că acolo unde știința se împotmolește și nu mai poate face față, vine Dumnezeu și face câte o minune, de îi lasă pe toți uimiți și nu știu ce cu dânși. E greu să recunoști. E greu să recunoști. E greu să recunoști că știința este mică. Știința este o plantă crescută de pe pământ, nu știm ce înălțime are, depinde de vârfurile științei, face niște fructe care cad jos și rare ori se coc, nu se coc întotdeauna, pentru că n-au un finalment. Știința nu vine să spune, asta e verde, asta e neagră, asta e roșie, asta e albastră. Știința spune, știați că se poate, știați că ar fi, știați că s-ar presupune, știați că s-ar putea. Dumnezeu vine și spune, eu știu de unde merg și unde mă duc. Eu știu de unde vin și unde merg. Eu știu cine s-o coborât din cer și cine s-o suit în cer. Voi nu știți de unde mergeți, de unde veniți, nu știți de unde veniți și unde vă duceți. Nu știți să vă rugați, nu știți ce vreți, nu știți ce cereți. Nu știți să vă rugați, spune Evanghelia. De ce ne arată lucrul ăsta? Pentru că noi suntem raționali. Intrăm în deviza raționamentului. Am spus un tatăl nostru, gata, Dumnezeu trebuie să îndei. De mâine mașina pornește la chei, nu mai trebuie să o repar. De mâine copilul trebuie să și el mai cu minte, că eu doar am făcut paraclisul Maicii Domnule. Nu, astea sunt lucruri de raționament. Și uneori Dumnezeu ascultă raționamentul oamenilor simpli. Și de ce ascultă raționamentul oamenilor simpli? Pentru că oamenii simpli iau credința ca atare. Iau credința ca atare. Eu lucrul ăsta l-am verificat de mii de ori, chiar și azi de 2 ori, când a venit cineva și mi-a spus așa, părinte, mi-a spus că trebuie să iau 10 la capacitate, 10 am luat. Zic, vezi, mare Dumnezeu. Nu, dar mata mi-a spus, da, dar zic, el mi-a spus. Nu era adevărat. Am văzut că e luminat așa la față, pe ăsta îi merge mintea, sigur ia notă mare. Și am zis și eu, 10. Dacă o luat 10, așa au vrut Domnul. Dar asta nu se înseamnă nici că eu sunt văzător cu Duhul sau făcător de minuni, nici că el nu-i deștept sau nu a învățat. Și Dumnezeu a pus harul peste el și l-a luminat să nu greșească nimic. Că e taina de sus, nu știm noi. Dar asta nu înseamnă că el de acum să încrede în treaba asta, merge, orbește în ea și zic, ori are o problemă, părinte, eu am cât eu? 11 ai să iei de data asta. Și s-ar putea să nu fie 11, ci 1. De ce vă explic lucrurile astea? Noi nu putem să știm tainele. Nu vă este vouă dat a ști tainele și vremurile și anii, spune Dumnezeu în Scriptură. De ce se dau dracii victime? Că eu tot aici am rămas. Pentru un lucru. Când noi le facem voia și sufletul nostru ajunge în iad, dracii încep să ne chinuiască, dar nimeni nu și-a pus vreodată întrebarea de ce simte dracul nevoia să-l chinuiască pe om. Habar n-aveți. Sau nu vă interesați, sau n-ați vrut să știți, ca să aflați. De ciudă că omul este mai superior ca îngerii lui Dumnezeu, diavolii chinuiesc omul pentru că știu că lovesc în chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și am să-ți dau o pildă ca să te fac să înțelegi mai simplu. Tu ești un director la servici și ai o anumită funcție. Și ai un subaltern pe care îl protejezi sau ții la el sau știi că e bun. Și mai ai un director alături, în cazul de față fiind Sarsail în partea a doua. Ăsta e director executiv. Și ce face? El îl persecută pe ucenicul tău că știi că lovind în el, lovești în tine. Ei, așa face și dracul. Lovește un om permanent crezând că în felul ăsta se răzbună pe Dumnezeu. Că de fapt ce îi spune Dumnezeu? Tot patericul e plin. Uite, Doamne, Tu te dai drept judecător, uite gunoaiele astea ce fac cu Tine, uite câte păcate fac, uite câte le ierți, uite câte le dezlegi, uite câte le treci cu vederea, uite cum mă ierți de toate greșelile și eu care am greșit o singură dată, mie nu-mi dai nicio circumstanță. Și ce îi răspunde Dumnezeu diavolului?
învechitule în rele. Asta e numele lui adevărat. Nu uita că tu m-ai determinat, deci nu uita că tu m-ai determinat să coboră în robia păcatului, să-ți demonstrezi că omul este o piesă absolută creată de Dumnezeu și nu o piesă greșită. Foarte mulți de ăștia mari științificologi, eu le zic, nu oameni de știință, vin și spun așa: dar dacă Dumnezeu e perfect, de ce face lucruri strâmbe? Ca să ai tu de ce te mira. De asta le faci. Adică, dacă Dumnezeu vine și pune har într-un om, ăla nu poate fi nici curvar, nici besiv, nici tâlhar, nici nimic. El poate fi perfect, lumânare, sfânt. Că ăsta e Sfântul. Omul perfect îndumnezeit. Până la venirea lui Iisus Hristos, n-aveam așa ceva. Din când în când, Duhul Sfânt venea peste câte un profet, dar și ăla îți ducea în moarte veșnică, pentru că era sub robia diavolului. O venit Hristos și ne-a scos de sub robia morții, o pus El stăpânire pe moarte, a spus: tu de acum faci ce spun eu, nu mai faci ce vrei tu, doar atâta, dormi omul să vină să se întâlnească cu mine, în rest, misiunea ta e zero, stai în banca ta. După aceea, i-a spus dracului: tu stai în fundul iadului cu mintea acolo și așteaptă, ai să vezi tu care vin la tine, care te-ori dori, te-ori căuta. Și sunt oameni care... Noi avem vorba populară, simplă: băi, de ce-l cauți pe dracu cu lumânarea? Adică faptele rele și extremele care te împing întotdeauna la rău, toate fără de legile nemăsurate. Ei, tu așteaptă acolo în iad că care sa tăi o să se ducă singur la tine, că așa spune: mergeți în focul cel veșnic, gătit vouă și diavolului și slugilor lui mai înainte din temerea lumii. Adică au avut grijă Dumnezeu să facă iadul de mult, că știa ca să aibă cine sta în el. Na, ca și el, ca un primar de pământ, știa că o să aibă și buni și rele și a împărțit pământul în două, buni și rele, stânga și dreapta. Și în momentul când au venit și l-au restaurat pe om și i-a dat posibilitatea să fie perfect, i-a arătat dracului: mă, tu nu te pune cu mine, că eu sunt creatorul tău, nu tu mai crea pe mine. Tu ești un rebut al răului, nu eu nu te-am făcut, deci cel puțin nu mi-aparții. Eu am făcut doar îngeri buni, tu te-ai vrut să fii rău. Și Satana s-a văzut învins prin Iisus Hristos, dar poate de atunci bate război. Azi ne împărtășim, mâine curvim. Azi ne împărtășim, mâine ucidem. Azi ne împărtășim, mâine furăm. Azi ne împărtășim, mâine înjurăm. Și dracul se bucură, scrie pe burtă toate prostiile astea și se duce la Dumnezeu și arată: uite, băi, ce fac ai tăi, le-ai dat trupul tău, uite ce ești pe burtă la mine. Și Dumnezeu, văzând treaba asta, și-a zis: găsesc o cale prin care să-ți fac în ciudă și prin asta. Și-a venit frumos la apostol și le-a spus așa: luați Duh Sfânt, mergând învățați toate neamurile. Ce veți dezlega, dezlegat va fi. Ce veți ierta, iertat va fi. Ce veți ținea, ținut va fi. Mergeți și faceți curat în popor. Și eu mai făcut lui dracu o ciudă. Ca muscaia, ea vine și mizerește geamul, tu dai de 2 ori cu prontul și cu cârpa și iară strălucește. Adică l-a pus pe dracu la o muncă continuă. Chinuiește-te, fraiere, dacă vrei să te lupți cu făptura mea. Luptă-te. Străduiește-te. Acum urmează etapa cea mai grea. În momentul când va suna trâmbița judecății, că de asta o lovit ei în Apocalipsă, Satana merge și el în iad cu păcătoșii. Satana nu stă undeva separat. Numai că Satana are parte de la Dumnezeu de 2 lucruri, de milă și milostivire. Milă, că nu l-o ștergi de pe fața pământului, putea să-l facă să nu mai existe, să nu fi fost draci. Și așa sunt mulți care spun: dar ce l-a văzut cineva pe dracu, să-i ajute Dumnezeu să-l vadă. Ei! Și 2, Satana, dacă până acum chinuiește el pe om, dar nu este chinuit, e chinuit numai că Dumnezeu nu-i lasă suflet, îi ia. Asta l oftică. E ca gospodarul ăla care tot pune hambar și unul noaptea îi fură. În momentul când va fi Apocalipsa, dracii vor sta în iad cu păcătoșii, dar se vor chinui împreună. Păcătoșii că au ascultat de diavol și diavolul că n-a ascultat de Dumnezeu. Și dracii intră și ei muncă, ei aici se dădeau ei victime. Adică de ce nu le lași timpul de așteptare până în momentul ce vii tu mai înainte de vreme? Vrea să arate lui Iisus că nu face ascultare de Tatăl, că nu respectă Apocalipsa. Bineînțeles, v-am spus, Hristos l-a certat, nu asta mă interesează, și i-a spus să plece. Ăsta i-a spus: duceți-vă. Ei, la cuvântul ăsta, duceți-vă fără destinație,
Este acel blestem nenorocit pe care v-am mai spus odată și am pus accent pe el, aveți grijă ce vorbi scăpați din gură. Foarte des auzi vorba asta. Du-te dracului să te ia dracul, lua-te ar dracul, duce-te la mama dracului, să dea Domnul să te ia dracul în primire. Vorbe de astea necugetate, nu se rostesc. Hristos nu i-a dat direcție. Du-te! Pleacă! Ai văzut și molifta al Sfântului Vasile. Ieși, piei, du-te. Și la urmă, Sfântul Vasile cel Mare îi dă două destinații. În loc pustiu, adică unde nu o să ajungă om niciodată, dar în loc numai unde este cercetat de Dumnezeu, deci nu te duci oriunde vrei tu, locul ăla să fie cercetat de Dumnezeu, adică să ai și acolo măsură, să nu faci ce vrei tu. Dar îi spune în loc pustiu și fără apă. De ce pune termenul ăsta fără apă? Pentru că unde nu-i apă, nu-i viață, deci nu pot să existe oameni. Dar nu-i vorba numai de apa care o bei. Unde nu-i apa Evangheliei, unde nu-i apa învățăturii, unde nu-i apa cunoașterii lui Dumnezeu, că cel însetat să vină la mine și să bea, nu stăm să repetăm pilda cu Samarineanca și așa mai departe. Și ei taman la apă au tras. Vezi, niște draci salvamari. Au fugit în Marea Galilei. Auzi ce spune? Au dat de o turmă de porci, au intrat în porci și turma s-a aruncat de pe țărmă mare și a pierit toată apa. V-am spus, esența acestui prăpăd economic la momentul respectiv, a acestei minuni până la urma urmei, ca să vezi 2000 de porci că se neacă mare, e o pagubă. În primul rând spurcau apa, Marea Galilei era sursa de apa Israelului. Ne dovedește că materia, deși căzută prin căderea omului, nu suportă lucrarea satanii în ea. Ce face un pom când e bolnav? Leapă de florile și se usucă. Ce face o fructă când e bolnavă? Face un vierme ca de jos și nu se coace. Vedeți? Ce face o floare când e atinsă de ceva? Se vestejește și nu dă sămânță. Ei, omul vrea să rodească și în păcat. Omul și în păcat vrea să rodească. Știți care sunt scuzile omului la păcat? Toată lumea face la fel, toată lumea greșește la fel, toată lumea, așa-i moda, așa-i timp, așa-i veacul. Nu întotdeauna. Nu. Pentru cine este cu Dumnezeu, timpul e ca acum 2000 de ani. Pentru cine este cu Dumnezeu, Hristos e la fel ca cu 2000 de ani. Pentru cine este credincios, Euharistia e ca cu 2000 de ani. Deci tu poți să te îndumnezești numai mâncând din potir și să fii sfânt. Deci fără probleme. Nu trebuie să vă faceți grijă. S-a aruncat în apă, deci porcul. Este și simbolul curățirii, dacă vrem să o luăm așa. Pentru că apa este cea care ne botează, apa este cea care ne dă viață, apa este cea care menține viața, apa este cea care ține echilibrul planetei, dar nu asta. Apa poate avea aici rolul și de curățire. Deci dintr-un porc să facă un om. E o șansă. Deci poți dintr-un om ticălos și căzut să devii un om serios, spălat în baia Sfântului Botez sau în baia lacrimilor pocăinței, care sunt tot apă. Sau în baia Evangheliei, care e tot o apă, sau în baia învățăturii, care e tot o apă. Spune că păzitorii porcilor au fugit în cetate și au spus cele întâmplate cu demonizație. Era firesc, minunea, nu ne interesează. Și toată cetatea a intrat să-L întâmpine pe Iisus, numai că întâmplarea a fost cu totul greoaie. Nu i-au zis, Iisuse, vino la noi, Iisuse, bine că ai venit, Iisuse, bine că ne cercetezi, Iisuse, bine că te-ai, cum spune acolo, Împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat la voi, sau degetul lui Dumnezeu s-a apropiat de voi, expresii evanghelice. L-au rugat să plece din hotarele lor, așa se încheie Evanghelia. Deci, am putea spune că Duminica Evangheliei demonizaților de astăzi este duminica autentică a timpului pe care îl trăim astăzi. Cei mai mulți îl roagă pe Iisus să plece din hotarele lor. Ni trebuie școli, dar multe zgoale, ni trebuie spitale, dar multe nu-s dotate, ni trebuie spitale, dar nu avem medici, ni trebuie spitale, dar nu avem medicamente, ni trebuie spitale, dar nu avem aparatură, ni trebuie spitale, dar nu avem specialiști, iar cele care sunt tratate la diverse, adică sunt tratate așa, cum spunem noi în popor, în glumă, la 11 metri, doar s-or pustii și medicii ori pleca și le-or lăsa pustii
ca mai târziu o mână de vagabonți să facă altceva din ele și să spună, Domnule, dar nu suntem noi divine, sistemul medical. Ar fi bine dacă un politician ar ști să facă operații, ar fi bine dacă un politician ar ști să iau tensiune, ar fi bine dacă un politician ar cunoaște medicină și farmacie, poate și-ar da mai bine seama ceea ce trebuie într-un spital și n-ar mai da legi după ureche. Deci asta este demonizarea sufletească, facerea răului de către tine altui om. Lângă demonizarea sufletească mai avem și demonizarea duhovnicească, despre care v-am vorbit, lepădarea legii lui Dumnezeu, lepădarea învățăturii lui Dumnezeu, lepădarea poruncilor divine, trăirea după bunul plac sau după mersul patimilor. Și ultima demonizare este îndrăcirea propriu-zisă, când te prinde și te leagă în lanțuri. Aici este varianta simplă. Stăteam morminte și erau periculoși. Mai este o variantă a altor demonizați, scrisă de celălalt evanghelist, unul cu izm mai cărturăresc în literatură și în narațiune, și spune așa: că rup lanțurile, că umblă goi, că dorm în morminte, că sară în foc, că sară în apă, că nu pot fi ținuți, că fug, că sperie lumea. Deci, alea sunt formele foarte, foarte avansate de demonizare, că noi nu numai că rupem comuniunea și legătura cu societatea și cu omul și cu semenul, ci ne rupem total de ceea ce înseamnă civilizație și devenim persoane non grata, dacă vreți, cum spunem noi în popor, și ăsta trebuie dus la nebuni, ăsta trebuie dus la auspiciu, ăsta trebuie legat, ăsta trebuie supravegheat, trebuie pus în cușcă. Este și această formă teribilă, pe care uneori spitalul încearcă să o trateze cu tratament, dar uneori e nevoie și de Duh. Medicamentul este o sinteză chimică, Duhul este o necesitate sufletească. Dacă ești credincios, ai șansa să n-ajungi demonizat, dacă ești evlavios, ai șansa să n-ajungi demonizat, dacă ești credincios, ai șansa să n-ajungi bolnav, pentru că pofta aduce păcatul, păcatul aduce moartea și plata păcatului este moartea, dar când n-ai murit cu trupul, înainte de a muri cu trupul, mori cu sufletul. De-aia cele mai mari păcate de pe fața pământului sunt trei. Uitarea, să uiți că trebuie să mori, să uiți că existi, să uiți că ești om, să uiți că trebuie să te rogi, să uiți că ai un Dumnezeu. Nepăsarea, și ce dacă l-am, și ce dacă som, și ce dacă există, e treaba mea, fac ce vreau. Și aici, bineînțeles, că nu intervine nimeni în această libertate. Deci nimeni n-are voie să te corecteze pe tine, să te întrebi de ce ești rău. Numai dacă tu ceri o mână de ajutor, altfel rămâi rău, că așa vrei tu. Cine te poate obliga să te faci bun? Nimeni. Tu te faci bun numai dacă vrei. Cum spunem, morții vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și vor învia. Deci dintr-un om rău poți face un om bun. Aude Evanghelia și se îndreaptă. Andrei cel nebun pentru Hristos a văzut odată un păcătos cum a intrat negru în biserică, dus de ham cu dracii de căpăstru, și când a ieșit senin cu îngerul păzitor și a zis: ce se întâmplă aici? Și îi spune îngerul păzitor care e trimis de Dumnezeu, și că ăsta a auzit glasul Evangheliei și a pus început bun chiar din biserică. Și dracii au fugit, pentru că cum ai schimbat gândul rău în gândul bun, te-ai și schimbat în bine. Ați văzut, citiți medicina chinezească, care nu e o medicină oricare, și o să vedeți ce spune: primul semn din sănătoșire este scoaterea furiei din suflet. Primul semn din sănătoșire este scoaterea răutății din inimă. Primul semn din sănătoșire este curățirea minții de gânduri. Vedeți? Nu toată medicina începe cu pastile. Este o medicină care începe cu ce? Cu arma bunăvoinței. Stresul creează moarte și boală, abuzul creează moarte și boală, agitația creează moarte și boală, învârtoșarea inimii. Nu urli și răcnești și spune: Domnule, se certa cu frați și a pocnit un vas în cap. De ce avea să pocnească talpa la pantof? Normal că sângele avea câteva din astea atmosfere, presiuni în corp și a pocnit un vas în cap. Și vasele nu sunt ca țăvile alea de udat în grădină, sunt fini, că mai mici ca firile de păr. Deci trebuie să fim puțin, foarte, foarte puțin atenți. Cea mai periculoasă formă de demonizare este uitarea, nepăsarea și lenea. Dorința de a nu face nimic. Și trăim o eră în care oamenii sunt cam certați, într-adevăr, cu ceea ce înseamnă capitolul lenii, pentru că toată lumea vrea o comoditate.
Toată lumea vrea o anumită libertate, toată lumea vrea... Noi folosim astăzi termenul, băi, vreau să fiu descurcăreț. Ca să fii descurcăreț trebuie să ai și în cap, și în minte, și în voință. Ca să fii descurcăreț trebuie să cunoști ceva, ca să fii descurcăreț trebuie să știi ceva, ca să fii descurcăreț trebuie să ai o cultură generală, trebuie să-ți meargă mintea la finanțe, să-ți meargă mintea la o afacere, să-ți meargă mintea la o treabă. Dacă tu ești prost, bă, te poți să ai bani cu sacul, n-ai ce faci cu ei, îi pierzi așa cum îi ai. Deci, această lene care doboară tot ce înseamnă sistem și valoare umană, prin nepăsare și prin uitare, distruge totul. În momentul când vrei să fii un om serios, primul lucru care trebuie să-l faci este să știi despre tine cine ești, ce vrei tu de la tine, ce vrea Dumnezeu de la tine și ce vrei tu de la El. Plecând cu astea 3 rezolvate, înainte Dumnezeu spune, cine adună cu mine, se pricopsește. Cine nu adună cu mine, risipește. Amin și Doamne ajută!